La mulți ani, să zic sănătos. Noi suntem de la surpriză la domiciliul Tellerman. Da, mulțumesc frumos. Și am venit să vă urăm la mulți ani. Mulțumesc tuturor care. A, deci știți cine ne-a trimis. Nu știu, dar... Nu știu, dar... Exact, nu știe de la cine. O să ascultăm o dedicație muzicală și la final vă citesc un mesaj, așa cum trebuie. Am văzut la viața mea de toate câte poate un om vedea. Am văzut multe, am trecut prin ele. Ai emoții, prind, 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 prind. Ori ca tine n-am văzut un om cu sufletul atât de curat, pe care îl iubesc eu. Tatăl dragă, tată, sunt de-ntot viața toată. Dar cu tatăl meu, datorită ție sunt bine. Dar cu dragă, tată, sunt de-ntot viața toată. Dar cu tatăl meu, datorită ție sunt bine. Toată lumea și-a întrebat, unde-i tata să pot vedea? Unde ești, măi, tată? Mi-e greu viața toată. Pe unde sunt o lume lucrere? De-atât teamă de rămâne. Dar tu când oameni arăta ceva, că am prea bună inima. Tată, dragă, tată, îți sunt de-ntot. Că sunt mai multe, da? Acum ascultă mesajele. Iubitul meu soț, într-o căsnicie reușită, este rar să nu avem unul nevoie de ajutorul celuilalt, de susținerea soțului sau de o vorbă bună. Și să simțim că ne putem baza pe soțul nostru și el pe soția lui. De 26 de ani suntem alături unul de altul. Am trecut prin foarte multe, dar cu ajutorul tău am trecut prin ele cu capul sus. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce mi oferi, pentru cele două fiice minunate pe care mi le-ai oferit, că ești lângă mine și mi-asculți toate problemele. Îți mulțumesc că ești atent la nevoile mele. La mulți ani, dragul meu soț, îți doresc multă sănătate, noroc și viață lungă alături de noi. Te iubesc! Dragul nostru tată, în viață uneori este dificil să ne exprimăm sentimentele sau să spunem cuiva cât de special este pentru noi, așa cum ești tu pentru noi, tată. Vrem să spunem cât de mult te iubim și cât de mult însemni tu pentru noi. Îți mulțumim că ne accepti așa cum suntem. Îți mulțumim pentru educația pe care ne-ai dat-o, pentru zilele și nopțile în care te-ai chinuit și te chinui pentru ca noi să avem tot ce este mai bun. Îți suntem recunoscătoare și îți vom fi toată viața pentru tot ceea ce faci pentru noi. Îți urăm un călduros la mulți ani, multă sănătate, să rămâi la fel de tânăr. O viață lipsită de griji și probleme. Te iubim enorm. La mulți ani, tată. Da, există gineri diferiți, dar ginerele meu este cel mai bun. Probabil nu există cineva mai bun decât tine. Ai multe calități, nu le pot număra pe toate. De aceea îți spun să îți iubești soția și să o protejezi. În schimb, ea îți va da iubirea și îngrijirea dublată, precum și afecțiune, căldură și confort în casă. La mulți ani și să ai minte, mamă! Socrul meu, ești o persoană minunată. Ne-am împrietenit imediat. Cred că am găsit ceva ce ne leagă.
Astăzi este ziua ta de naștere. Dragă socrule, îți doresc bunăstare și o viață înfloritoare. Fie ca anii să treacă ușor, să adun doar momente de fericire, să ți se îndeplinească cele mai tainice visuri. Iar atunci când firele sure vor apărea, să rămâi în suflet la fel de tânăr ca acum. La mulți ani! Noi vă dorim la mulți ani să fiți sănătos și să vă bucurați de toți cei dragi dumneavoastră. Hai, ne pup și pe noi! Hai să-i zic că la mulți ani! Așa părând cum ați venit cu mesajele. I-ai spus? Hai! Bine, mama! Mama aia este...